Salutare tuturor! În acest filmuleț vă vom arăta cum puteți înlocui de sine stătător discurile de frână pe Volkswagen Golf 3. Slăbiți șuruburile de fixare a roții. Scoateți roțile din față. Utilizați un hex număr 6. Deșurubați fixarea etrierului de frână. Scoateți etrierul de frână. Folosiți o șurubelniță Phillips. Scoateți șuruburile de fixare a discului de frână și scoateți-l. Montați discul de frână și fixați-l. Folosiți o șurubelniță Phillips. Montați etrierul de frână și fixați-l. Utilizați un hex număr 6. Vă mulțumim că ați vizionat tutorialul nostru. Abonați-vă la canalul Autodoc și nu pierdeți noile filmulețe. Dacă v-a plăcut acest filmuleț, dați-ne un like și distribuiți-l și prietenilor dumneavoastră. Vă dorim o zi bună!